Sunt pe strada Cardinal Hosu, lângă Antold. Trebuie să zbier acum pentru că nu ne auzim. Zgomotul este mult peste limita legală, atât în exterior cât și în interior. Vedem aici poliția română păzește festivalul, nu oamenii care sunt aici, nu copiii care sunt internați la spital. Am măsurat și acolo, se depășește cu mult limita legală de decibel. Cum trece timpul și se apropie ora 4, de exemplu, tot se întățește. Nu muzică, că nu e muzică, ci numai percuția. Deci, bum, bum, deci zbârnie geamurile, mă lovește în piept. Degeaba stau în pat sau îmi pun perna pe cap. Nu mă ajută. E ceva inuman. Ceea ce, prin care trecem noi în nopțile astea. La 9 m-am culcat ca să mai prind câte ceva din zgomotul ăsta infernal. Dar m-am trezit. Au fost și artificiile, pe urmă la 4, tot artificii. Și la 5 mă scol și ies în bucătărie, tot merge circul. Dar acolo nu mă deranjează că deja activitățile zilei. Dar mă chinui. Să vină domnul Boc să stea aici o noapte, printre noi. Îi oferim un loc, merge televizorul, îi mai pun și aparatul de radio. Ce să mai... Deci ăsta a început acum 4 ani sau câți ani. Și întotdeauna ne-a deranjat. La început era chiar foarte mare zgomotul și cum eram așa revoltați, toată lumea zicea că nu-i bine, nu-i bine, nu se gândește nimeni din partea primăriei, să zic așa, că doar acordul dă primăria pentru acest lucru, la locatarii care stau împrejur. Acum nu e vorba de Oroianu, ci e vorba toți. Anul trecut am avut aici un generator în fața casei care bubuia toată ziua. Ăla era destul de deranjat. Să nu vorbesc, mai încolo erau și WC-uri publice puse. Acum văd că un pic mai încolo, dar mi s-a părut și ăla putea să pună pe partea cealaltă a parcului, unde practic nu mai trec mașinile și nici mirosul n-ar fi fost așa de deranjant. În noaptea asta m-am trezit la ora 4. Deci am dormit foarte bine. Deci nu era așa mare zgomotul. Anul trecut, mi-amintesc că era ora 2 și încă nu puteam dormi. Deci pur și simplu între geamuri, la fiecare cameră am pus perne. Acum nu știu dacă mai am poza respectivă, că odată am făcut chiar poză de jos, cum se vedea la mama în geam pernele puse, ca să nu se bubuie atât de tare geamurile. Da? Noaptea trecută am dormit bine. E foarte bun Antoldul, da? E binevenit pentru Cluj. Eu nu zic că nu e bine, că toată lumea câștigă. Deci, mă rog, cine au pensiune, cine au magazine, restaurante, toată lumea câștigă. Dar Clujul Mare, hai să nu facem chiar în centru. Putem face Făget, în Hoia. Nu știu, sunt locuri unde s-ar putea amenaja.
într-adevăr a început Untold-ul așa puternic. Puteam să ascultăm de pe balcon. Nu știu dacă pe mine chiar așa de tare mă deranja, dar elicopterele noaptea, de 3 ori pe noapte jos, tinerii care n-aveau unde să doarmă, pe atunci dormeau pe aici, pe spațiu verde. Totuși gălăgia aceea la ora 4, 5 dimineața, s-au fost multe reclamații, bănuiesc, pentru că de vreo 2 ani lucrurile acestea s-au atenuat. S-au rezolvat cumva aici. E posibil că în alte zone nu. Și totuși nu sunt de acord să fim centrul orașului în preajma spitalelor. Vieții cei de la Institutul Inimii, de la Spitalul de Copii, nu e bine. În mod deosebit mă deranjează artificiile. Bănuiam că a trecut epoca aceasta, că o fi fost o perioadă de glorie, dar acum credeam că s-a ajuns la alumini, la drone. Dronele fac spectacolul acela. Cum se face și în alte țări? Nu știu, în Ungaria am văzut spectacole frumoase. La noi au fost spectacole frumoase de drone. De ce să fie barbaria aceea? Cât costă o oră de somn a unui om? Cât costă o oră de liniște a unui om? Cât costă faptul că un bătrân din centrul Clujului nu poate să vină în parcul ăsta la răcoare și la umbră, în miez de vară, timp de o lună de zile? Cât costă faptul că o mamă cu un copil în cărucior nu poate să folosească parcul ăsta ca să se plimbe și să se relaxeze, să-și plimbe copilul și să-și scoată la aer, pentru că unii închid parcul ăsta că au ei nevoie ca să construiască tot felul de tarabe la care să promoveze diverse produse și servicii. Cât costă lucrurile astea? Putem să le calculăm? Există studii care calculează impactul ăsta negativ al oricărui business și eveniment de genul ăsta și sumele arată îngrozitor. Și gândiți-vă că aici vorbim despre 10.000 de oameni. Sunt 10.000 de clujeni care sunt afectați în mod direct de activitatea pe care o desfășoară acest festival, care sunt cumva văduviți de accesul la un bun public și mai ales care sunt sfătuiți, sau mă rog, li se spune foarte arogant în față: hai mă că dacă nu dormi 4 nopți, nu-i niciun bai. Serios? Cu ce drept își permite oricine din lumea asta să explice cuiva că poate să-i fure niște nopți de somn, niște ore de odihnă? Dreptul la odihnă este un drept fundamental al omului. Și știm cu toții că lipsa somnului produce daune foarte mari pentru sănătatea fiecăruia dintre noi. Faptul că sunt unii care își permit să spună că nu e niciun fel de problemă, că 10.000 de clujeni dorm ca iepurii sau dorm mai deloc din cauza faptului că le bubuie boxele și artificiile 4 nopți la rând, este revoltător. Cât costă orele de somn ale acestor 10.000 de oameni? Cât costă lipsa lor de productivitate la muncă sau în viața privată a doua zi? Cât costă toate lucrurile astea? Și cine le plătește? Sunt foarte mulți oameni care sunt afectați și nimeni nu-i ascultă. Asta se privatizează bunul public, care înseamnă inclusiv sănătate publică, care înseamnă liniște, care înseamnă somnul nostru, care înseamnă liniștea noastră, care înseamnă aerul nostru curat. Toate lucrurile astea se privatizează în interesul unui grup de indivizi foarte descurcăreți, foarte bine protejați de un mediu politic care este profund corupt. Mai sunt câteva lucruri care sunt revoltătoare. An de an au fost oameni care au protestat și au spus că zgomotul este prea mare. În niciunul dintre ani, singura instituție care deține un instrument oficial numit decibelmetru, și asta este Agenția pentru Protecția Mediului, n-a fost în stare să găsească acel decibelmetru și să-l folosească ca să valideze faptul că zgomotul pe care îl face acest festival este ilegal. La fel, poliția și toate instituțiile care trebuie să impună respectarea legii se fac că nu țin minte că legea spune foarte clar că orice eveniment public în aer liber se încheie la ora 22. În mod excepțional poate să continue până la 23 cu acordul autorităților. Ori la ora 23 abia începe distracția aici. Faptul că ei folosesc inclusiv în comunicarea lor oficială cu mândrie informația că
se bubuie până dimineața la 7, că Marele Armin face spectacol până dimineața la 8 și nu acceptă că asta este o încălcare flagrantă a legii. Iar legea aia există tocmai pentru a proteja oamenii, pentru a proteja cetățenii. Legea aia spune că evenimentele publice se încheie la ora respectivă pentru că oamenii au nevoie să doarmă, să se odihnească, să aibă liniște. Și faptul că tu privatizezi liniștea oamenilor din orașul ăsta este o ticăloșie fără seamăn, fără margini. Și o ilegalitate pentru care cineva trebuie să Sunt plătească. un cetățean al Clujului și întâmplarea face să fiu și unul din administratorii grupului Clujul Civic. Și vorbesc în această calitate ca cineva care nu doar a trăit pe pielea și pe timpanul lui experiența Untold de mai bine de 10 ani acum, ci a și văzut cum se reflectă asta în social, concret pe platforma Clujul Civic, în postări, în comentarii, luări de atitudine și etc. Bun, ca experiență personală am imensul noroc că nu stau în Cluj, stau de aproape 20 de ani în Feleac, suntem acum, ca atare am auzit Untold-ul unde n-am pus piciorul niciodată, de la, nu știu, 15 km cât este. Și totuși, în fiecare an, am nopți în care aud tot playlistul. Nu-mi tremură geamul, dar trebuie să închid geamul ca să pot dormi. Ok, deci vorbim despre costuri. Sunt mai multe categorii afectate în vari moduri. În primul rând, cetățenii care stau în imediată apropiere a parcului, a stadionului, așa, și care suportă decibeli enormi. Am fost acolo cu sonometrul, am măsurat 80 de decibeli, 90 de decibeli, am măsurat în case, în afara caselor. Este o realitate, oricine orice ar spune, dar asta nu sunt singurul care a documentat. La un moment dat mi s-a plâns cineva pe grup că copilul său este internat acolo și noaptea geamurile vibrează de muzică. Bună, mă numesc Ligiu Iorean, conduc o firmă care operează de 10 ani în Cluj. Discuția de astăzi despre festivalul Untold, care au avut deja 10 ediții în Cluj. Bineînțeles, în 10 ediții viața mea s-a schimbat, a evoluat. M-am căsătorit, am acum un copil mic și dacă la început Untold a fost un deranj pe care puteam să îl ignor, acum a devenit o problemă. A devenit o problemă majoră din mai multe puncte de vedere. Unu, zgomotul noaptea. Locuiesc în Zorilor, pe deal. Zgomotul e foarte mare. Practic nu se poate dormi noaptea. Vibrează geamurile și de pe partea cealaltă a blocului, care nu sunt pe partea către oraș. Bun, deci mă vedeți în fața aeroportului pentru că de câțiva ani de zile, nu foarte mulți, de vreo 4-5 ani, nu. Ăsta e al 4-lea an în momentul în care vine festivalul Untold în Cluj, eu profit de ocazie, da, și fug din oraș, de fapt fug chiar din țară de fiecare dată, pe toată durata festivalului și motivațiile sunt mai multe în cazul meu. Una este, într-adevăr, zgomotul. Locuiesc undeva în centrul orașului, pe vale, cam la același nivel cu stadionul și parcul și, în consecință, nu-i zgomot la mine tot timpul, și este fluctuant în funcție de cum bate vântul. Dacă vântul bate către centrul orașului, atunci, da, mă trezesc din somn la mine în apartament. În alte momente nu se aude aproape nimic. Asta înseamnă o chestie poate chiar ușor mai deranjantă decât dacă ar fi constant, că aș ști cum trebuie, da? Iar în rest, adevărul este că plec din oraș de Untold și
pentru că nu sunt împăcat, nici nu știu cum să spun, civic sau ideologic cu existența, nu cu existența, cu desfășurarea acestui festival, pe de o parte închizând o bucățică foarte mare din domeniul public, pe de altă parte blocând-o pentru foarte multe zile, câteva zile înainte de festival, după festival lumea e și mai leneșă și durează și mai mult până să te lase să circul prin zona respectivă. Și celălalt motiv este, înainte să încep să plec de Antold, am suportat vreo 4-5 ani, enervându-mă tot mai mult cu fiecare ediție, pentru că lucrul care e cel mai deranjant din punctul meu de vedere este reacția autorităților locale, care spun efectiv că toate aceste probleme care se mai reclamă n-ar exista. Adică au fost ani de zile în care nu se făceau măsurători sonometrice pentru că, vezi, Doamne, fix la momentul festivalului nu se găsea un decibel-metru autorizat pe care să-l folosească oamenii primăriei. Ceva prieten de-al meu în urmă cu câțiva ani întreba despre care sunt autorizațiile pe baza cărora zboară, de exemplu, un elicopter zbura în anii trecuți un elicopter foarte aproape de sol și polițiștii pe care întrebau îi spuneau nu-i treaba dumneavoastră, nu știm și nici nu avem de gând să ne interesăm și așa mai departe. Deci, eu mai degrabă plec din oraș și ca să nu mă mai gândesc la lucrurile astea pe parcursul celor 4-5 zile, pentru că organizatorul și are treaba lui, e efectiv afacerea lui și face ce dorește, da? Problema mea n-a fost niciodată cu organizatorii sau cu participanții, Doamne ferește, la Antold, cu atât mai puțin, ci a fost întotdeauna cu autoritățile locale, pentru care există o dublă măsură. În cazul acestui festival există o dublă măsură netă în raport cu orice alt eveniment din oraș. Bineînțeles, nu mi-aș dori nici ca toate evenimentele să fie autorizate pe toată durata nopții cu un zgomot extraordinar și cu foarte mult deranj, da? Însă Antoldului se permit niște lucruri care, cel puțin în municipiul Cluj-Napoca, nici nu se pune problema să-i se permită vreunui alt organizator. Asta și istoricul începerii Antoldului cu bani publici și cu niște acte soldate pe urmă cu dosare penale și chiar condamnări, îi dă, în viziunea mea și a multor prieteni din Cluj, îi dă un aspect de, cum să spun, afacere care s-a curățat pe parcurs, da? Dar care a început cu sprijinul direct al clujenilor, din banii clujenilor și ăsta e iarăși un aspect la care ar trebui să ne mai gândim. Și cam atât. Era o vreme când plecam din Cluj și auzeam de acolo. Era o vale așa, ducea sunetul până acolo. Pe mine nu mă deranja, dar nu văd de ce să plec eu. Sau nu. M-am gândit că e bine să facem acest interviu sau această înregistrare fix aici, în Parcul Central, unde logo-ul unui business privat șede liniștit de, cred că de 10 ani și sunt convins că nu plătește niciun fel de taxă sau impozit pentru acest beneficiu. Și mă întreb, oare de ce nu pot și alte companii din Cluj care fac business puternic și remarcabil să-și pună așa unde vor ele logo-ul din tablă în mijlocul Parcului Central, pe domeniul public. Și ăsta este un exemplu de abuz și de aroganță cu care acești oameni privatizează efectiv bunurile publice. Cred că asta este principala problemă a acestui festival. Faptul că se face stăpân cu de la sine putere și cu complicitatea unor politicieni și a unor autorități controlate de acești politicieni, se face stăpân cu de la sine putere pe bunurile publice. Privatizarea unor bunuri publice în scopul obținerii unor profituri ale unor companii private. Și
Dacă vorbim despre bunuri publice, trebuie să înțelegem că nu e vorba doar de spațiile din centrul Clujului, adică de faptul că ei ocupă parcul central nu doar în alea 5 zile pentru care plătesc taxe, ci cu câteva săptămâni înainte de a începe spectacolul, circul, și câteva săptămâni după. Durează până se evacuează totul. Și toată bucata asta nu o contorizează nimeni. Dar dincolo de asta, faptul că se închid străzi, oamenii din orașul ăsta sunt nevoiți să-și schimbe stilul de viață în acea lună de zile cât există toată munca la acest festival. Trebuie să circule pe alte trasee. Dispare un traseu de tramvai care e înlocuit cu un transport provizoriu. Sunt foarte multe lucruri care schimbă viața oamenilor și ne fac pe toți să cheltuim mai mult timp și mai multă energie ca să își vadă unii de interesul lor. Asta mi se pare că nu e deloc în regulă. Adică vii și pui stăpânire pe centrul orașului în general, deviezi traficul, schimbi stilul de viață al oamenilor. De exemplu, faptul că stadionul și sala polivalentă devin inaccesibile înseamnă că aproape 1000-2000 de mașini care vin zilnic, da, sunt clujeni care vin zilnic la muncă în centrul orașului, nu mai au unde să parcheze acolo și aglomerează întreg centrul orașului. Parchează pe undeva pe străzile din centru sau sunt nevoiți să cheltuie mai mulți bani ca să vină cu alt tip de transport. Toată treaba asta costă. Asta este un bun public, timpul oamenilor este un bun public. Aerul nostru este un bun public. Faptul că oamenii ăia se învârt cu mașinile astea până își găsesc un loc de parcare produce poluare. Este sănătatea noastră, este un bun public. Aici trebuie să înțelegem că nu e vorba doar de faptul că se așează 4 zile cineva și nu-i mare lucru. Nu, este vorba de o lună de zile, poate o lună și jumătate, în care foarte mulți oameni din orașul ăsta sunt afectați, viața lor devine mai complicată, mai scumpă, mai greu de trăit, doar pentru că unii s-au gândit să folosească centrul orașului ca Bună! Să mergem la parc, nu? Nu se poate. Și cât timp e închis? Până duminică seara este Antoldul și încă câteva zile până o să strângă toate aici. Noi avem drumul zilnic și suntem foarte enervați că mergem pe aici, prin parc, pe malul Someșului și copiii, voi vreți să mergem în parc aici, nu? Da, e închis. E închis, nu se poate deloc, așa. De ce? Nu se poate intra. De ce nu se poate intra în parc? De dimineață? Se lucrează pentru festival, de utilaj. Și peste cât timp o să poate să fie? Aici se poate pe aici. Nu se poate, nu. Dar știți cât timp o să fie închis? Până marțea viitoare. Până marțea viitoare? Păi ăsta era drumul nostru zilnic pe aici. Acum o săptămână n-aveți ce face, vedeți că este mașină să trageți. Da? A, ei pot să intre sau? A, de la Antold? Mă numesc Borla Lorant, sunt din Cluj și mă deranjează faptul că Antold ocupă an de an o mare parte din parcul central. Am ajuns să mă documentez, să văd ce fel de contract au ei cu primăria și cât spațiu ocupă. Și am descoperit următoarele. Parcul central este ocupat pe baza unui abonament de comerț stradal emis de primărie, în care scriu că Parcul Central Simion Bărnuțu, Alea Stadion, Strada George Coșbuc, Strada Plaiul Independenței, Parcul Stadion și suprafața ocupată fiind de 28.100 de metri pătrați, care e 2,8 hectare. În perioada 3-6 august, reprezentând perimetrul festival și suma datorată pentru această suprafață este 47.208 lei. Ce am descoperit când m-am documentat? Parcul central are 13 hectare suprafață. Din această suprafață, Antoldul ocupă cam 80%. Am făcut niște calcule cu Google Maps
și mi-a ieșit că dânsii ocupă nu 2,8 hectare, ci 10 hectare numai din parcul central, adică să nu luăm și restul terenurilor care sunt în jurul parcului. Deci, pentru 10 hectare, dânsii plătesc în total 47.208 lei. Mi se pare că este prea puțin, având în vedere că primăria spune că se închiriază la 2 lei metru pătrat. Ca și concluzie, solicit primăriei că dacă tot se ocupă spațiul respectiv, să recalculeze terenurile ocupate de către Antold și să încaseze corect suma pe care ar trebui Antold să plătească pentru acest spațiu. În schimb, în fiecare an, pregătirile Antoldului, și aici țin să spun că nu este adevărat că Antoldul ține 5 zile sau 7 zile sau cât ține. În fapt, deranjul pentru oraș începe cu o lună mai devreme și se termină cu o săptămână, 2 după. Deci e vorba de o perioadă mult mai mare decât cea anunțată ca programul festivalului. În această perioadă, ce am experimentat pe pielea mea este că nu mai puteam să trec prin parc. Dacă mergeam cu mașina în oraș, am renunțat la asta de multe oricum, umblu cu bicicleta. Atunci erau dopuri, ambuteiaje, ce vrei tu. Oamenii ăia nu mai pot ajunge acasă ca lumea. Dacă, Doamne feri, cineva are nevoie de o salvare, salvările ajung foarte greu în acea perioadă. Și oamenii ăștia, în general, caută să scape de oraș, care îi costă bani, nervi, timp, energie, oboseală, toate astea. Bun. După aia este categoria de oameni care ar tranzita orașul exact pe acel ax blocat. Aici vorbim de multe zeci de mii de oameni care timp de nu o săptămână, ci cu 2 săptămâni înainte deja sau o lună, cu o săptămână sau 2 după, trebuie să-și găsească alte rute, alți nervi, alți bani, alte costuri, benzină, etc., alt timp. Bun. După care, mai departe, așa, mergând mai departe de epicentru, toți oamenii care ar folosi parcul. Clujul nu prea are parcuri, cu toate statisticile gonflate, etc., să ne amintim de pădurea clujenilor, care este un fake, e un fals, nu-l folosește nimeni, e o epavă. Așa, oricum, metrul pătrat de verde pe cap de locuitor este crâncen de mic, oamenii folosesc parcul, mai ales vara, zi de zi, toate categoriile sociale. Oamenii ăștia dintr-o dată sunt văduviți pe timp de mai bine de o lună de parcul central al orașului. Pe lângă asta, Parcul Mare e închis. Parcul Mare e închis aproape o lună. În timpul verii, când copiii sunt în vacanță, practic nu se poate merge în parc. Brusc, parcul public s-a transformat în spațiu privat în care nu se poate intra. Și parcul e închis. Eu mă obișnuiesc în dimineața să mă duc cu bicicleta să fac câte un tur pentru inimă. E închis. Unde să mă duc? Că aer curat, printre pomi. În mod ciudat, primăria aranjează parcul în fiecare an să fie frumos. Iarbă, flori, după care tot primăria, absolut generos, distrugeți-l. Că facem noi la loc? Păi stai o clipă, că îl faci din banii noștri. Nu spune mie că îți plătesc ei făcutul parcului. Să restricționezi tramvaiele, autobuzele, piața. Sigur că sunt fleacuri pentru ei la nivelul lor de bani, dar la urma urmei, Clujul e al clujenilor și ar fi putut găsi o locație mai bună. Mă bucur pentru tineri că pot să-și audă muzica lor. Chiar e foarte bine. Dar cred că efectele secundare se mai la lung decât plăcerea lor de 4 zile. Dacă e așa, de 4 zile, noi avem orașul blocat mai multe zile. Și astfel ajungem la soluția pe care eu o fac și mulți alți oameni.
foarte mulți dintre cunoscuții mei, plecăm din oraș. Suntem efectiv alungați din acest oraș vreme de o săptămână, 10 zile, cât durează tot haosul ăsta. Faptul că unii ne permitem, eu am o casă la țară, îmi permit să mă retrag acolo și e și vară, poate lucrurile nu funcționează cu aceeași intensitate în activitatea mea profesională, dar sunt foarte mulți oameni care sunt captivi în acest oraș. Sunt foarte mulți pensionari care n-au o a doua locuință. Sunt foarte multe familii tinere care trebuie să rămână în oraș pentru că lucrează și care au copii și care trebuie să-și ducă copiii la grădinițe și care au nevoie de liniște și care au nevoie ca orașul ăsta să nu le fie luat de un grup de șmecheri care face bani folosind orașul. Încă o dată spun, festivalul ăsta nu ar face succesul și banii pe care îi face dacă n-ar avea această infrastructură. Există o filozofie în business, location is everything. Da, asta este, locația asta face banii. Orașul, bucata asta de oraș pe care ei pun mâna și o folosesc în interes personal, produce banii ăștia. Pentru că altfel n-ar face rezultatele financiare pe care le au, n-ar face numărul ăsta mare de participanți, n-ar face încasările pe care le au. În altă parte, nu ar avea acest succes. Iar faptul că ei folosesc aceste bunuri publice în mod abuziv, trebuie să înceteze. Plecăm din oraș. Ne permitem unii, dar ceilalți ce fac? Cum putem explica unui om care este forțat să rămână în miez de vară, într-o locuință în apropierea parcului, da? Că nu trebuie să doarmă noaptea, că ziua n-are voie în parc să vină la răcoare, la umbră și la aer curat, pentru că unii au treabă cu parcul lui, cu orașul lui. Cum îi explici asta unui om? Trebuie să înțelegem foarte bine că festivalul ăsta n-ar face banii pe care îi face dacă n-ar avea această locație. Faptul că folosesc această infrastructură care este a noastră, a tuturor, și scot profit pentru sine, nu e deloc în regulă. Și nu e deloc în regulă faptul că atunci când a început acest festival în primul an, a plecat cu bani publici. Și nu e deloc în regulă că primăria, orașul, unitatea administrativ-teritorială, Clujul, clujenii nu sunt proprietari ai acestui business. Pentru că acest festival a început cu 1 milion de euro dați de primărie pentru prima ediție. Primăria ar fi trebuit să fie acționar, poate chiar acționar majoritar în compania care organizează festivalul, dar uite că nu se întâmplă. Și treaba asta iară nu e lămurită. Sunt dosare penale, sunt oameni care sunt condamnați pentru felul în care s-au învârtit banii aia publici, dar nu avem un răspuns legat de faptul că niște bunuri publice, inclusiv bani publici, au folosit la crearea unui business care este al unor privați. Și mai e ceva cu privații ăștia. Dacă ne uităm foarte atent la statisticile financiare ale companiilor care organizează, vedem că an de an firmele care sunt în acest ecosistem sunt în pierdere, sunt în gaură. Mereu. Faptul că ei au un discurs în care ne arată vai, câți bani aduc ei Clujului, cât profit lasă localității, este un bullshit, este fals. Pentru că firmele care organizează festivalul sunt pe pierdere continuu. Ei nu plătesc impozit pe profit aici, poate nu plătesc nici foarte multe salarii, impozite pe salarii. Banii ăștia pleacă undeva, în general cred că afară, și nu rămân în România. Iar sutele de milioane de euro pe care le menționează la sfârșitul fiecărei ediții despre câți bani au venit la Cluj sunt numărate exact ca steagurile lui Pristanda. Anul trecut au zis că în 2024 au pretins că au adus 75 de milioane de euro în Cluj. Anul ăsta au zis undeva la 125-130 de milioane. Ce s-a scumpit atât de mult de anul trecut până anul ăsta încât banii ăștia s-au cam dublat? Numărul de participanți e același. Deci inclusiv faptul că umflă cifrele astea de la un an la altul, în primul rând că nici 75 de milioane suma de anul trecut nu este una realistă. Există studii făcute de profesori de la Babeș-Bolyai, de la Științe Economice, care arată că în realitate impactul ăsta financiar este sub jumătate. Faptul că se întâmplă privatizarea unor bunuri publice în interesul unor șmecheri nu reprezintă niciun fel de progres. Și faptul că unii din acest oraș fac niște bani mai mulți decât de obicei, e un lucru bun. Dar nu se uită nimeni la cât ne costă pe toți
festivalul ăsta. Și ca să fie foarte limpede, costul pe care îl plătim cu toții oamenii din orașul ăsta este mult mai mare decât încasările pe care le fac doar unii care au business legat de acest festival. Și treaba asta este profund nedreaptă și ilegală. Și treaba asta trebuie rezolvată. N-a socotit nimeni cât costă orele de somn. N-a socotit nimeni cât costă faptul că niște oameni în vârstă sau niște mame sau oricine, orice fel de om din orașul ăsta n-are acces în parcul central vreme de o lună de zile. Sau, mă rog, câteva săptămâni. Cât costă asta? Cât costă asta în sănătate? Cât costă asta în ani de viață? Cât costă lucrurile astea? Cine le poate socoti? Și dacă facem totalul acestor sume, acestui cost pe care îl plătim cu toții, o să vedem că banii ăia cu care ne scot ochii organizatorii festivalului sunt mult mai puțini decât costurile reale pe care le avem cu toții, pe care le plătim cu toții și de care beneficiază doar unii. Și pe lângă asta, trebuie să mă gândesc la educația copilului. Și copilul meu crește cu acest eveniment și o să crească crezând că asta e normalitate. Și asta nu se poate, e inacceptabil. Trebuie acest festival să fie mutat afară din Cluj, nu poate să fie o pată pe fața clujenilor în fiecare an, să transformăm spațiul public în spațiu privat și să nu lăsăm să doarmă jumătate din Cluj pentru niște presupuși bani care intră în Cluj. Sunt sigur că sunt bani care vin în Cluj, dar sunt la fel de sigur că banii ăștia nu se distribuie uniform în societate, sunt concentrați în mâna câtorva, în general cei care au deja bani, care au deja bunuri care pot fi închiriate sau servicii care pot fi oferite festivalului și nu se transferă către păturile de jos sau către toată lumea, deci este inegal ce se întâmplă, suferința versus veniturile pe care Clujul le are de câștigat. N-am nimic împotriva festivalului, n-am nimic împotriva festivalurilor în general, dar nu cred că un festival are ce căuta în centrul unui oraș și să blocheze parcul, să blocheze traficul, să scumpească și serviciile pentru cei care locuiesc aici și care au viața de zi cu zi, încearcă să-și o petreacă în normalitate. Da, bun. După aia mai vine aspectul de marile beneficii ale orașului. Aici o să spună alții mai bine decât mine, festivalul în fiecare an sare cu niște cifre despre cât de enorme beneficii a produs festivalul pentru oraș, care sunt în fiecare an consecvent dezmințite de studii realizate de FSEGA, de Facultatea de Economie, care dovedesc că textele celor de la Untold de obicei sunt gonflate de 3 ori, de 5 ori după caz. Bun. Nu că suma vehiculată împărțită la 3 nu ar fi o sumă mare, oricum este. Dar dacă ne uităm în buzunarul cui intră această sumă, de fapt intră în buzunarul a câtorva zeci de persoane care, să zicem, au câteva sute de angajați și atât. Și pentru asta suferă un oraș de 270.000 de oameni. Asta nu e ok. Resursele pe care acest festival extrage din comunitate și costurile colaterale, nervii noștri, timpul nostru, banii de benzină extra pe care efectiv nu ne merită pentru cât ne dă înapoi acest festival în termeni de oh my god, suntem din Cluj, orașul festivalului. Și mai e ceva. Banii nu pot să cumpere orice. Ok, înțeleg că acest oraș face profit și eu sunt de acord că festivalul trebuie să existe. Însă trebuie să existe în condiții de legalitate, respectând legea și mai ales respectând viețile oamenilor din orașul ăsta. Și asta nu se întâmplă. Și complicitatea primarului Boc și a întregului lui ecosistem politic care patronează cumva protecția acestui business privat
încalcă foarte multe din drepturile fundamentale ale clujenilor și din libertățile oamenilor de aici și din interesele lor. Să ne întoarcem la treaba cu privatizarea bunurilor publice. Dincolo de bunurile astea fizice, parcul central, străzile, transportul public, există foarte multe servicii publice care se subjugă acestui festival. Se închide activitatea în multe spitale, nu în sensul că se închid spitalele, ci oamenii care sunt internați sunt externați, nu se fac internări noi în foarte multe dintre spitalele din centru pentru că se păstrează paturi pentru eventuale situații medicale care apar din cauza festivalului. Faptul că nu doar clujenii, ci oamenii din Transilvania nu au acces vreme de o săptămână la servicii medicale nu este deloc în regulă. Faptul că spitalele își opresc fluxurile normale de lucru și inclusiv veniturile pe care le generează prin servicii medicale, doar pentru că unii fac un festival și oamenii care participă la acel festival s-ar putea accidenta, nu e deloc în regulă. Și nu e vorba doar de spitale. Jandarmii cu siguranță sunt mobilizați ca să asigure securitatea, poliția, salvarea, absolut toate serviciile astea publice de utilitate pentru toți cetățenii sunt redirecționate cumva în interesul acestui festival. Ceea ce iar nu este în regulă, pentru că noi toți plătim impozitele și taxele din care funcționează aceste servicii, iar aceste servicii, dacă sunt prestate în interesul unui privat, ar trebui să fie plătite de acel privat. Ceea ce nu se întâmplă. Asta este iar o formă de privatizare frauduloasă a bunurilor publice. Și mai este o formă foarte gravă pe care este foarte greu să o cuantificăm. Ceea ce este trist este că de la an, oamenii care au obișnuit să pună întrebările astea, să protesteze, să ceară socoteală autorităților, s-au descurajat pentru că au văzut că nu există niciun fel de răspuns. Nu există niciun fel de îndreptare a lucrurilor. Oamenii s-au descurajat și de silă au început să își caute rezolvări individuale. Când cineva care este ales și plătit de către ei, primarul și tot sistemul de instituții, refuză să-și facă datoria și să lucreze în interesul cetățenilor, să impună respectarea legii, oamenii încep să-și caute rezolvări individuale. Aș fi foarte curios să-l văd pe domnul primar explicând oamenilor care sunt afectați în mod real de treaba asta cum s-a gândit dânsul să privatizeze bunurile publice în interesul unor privați. Și să ne spună că totul e ok și că e perfect legal. Ceea ce nu este adevărat. Faptul că oamenilor li s-a făcut silă și că au renunțat să mai spună că nu e în regulă, ne arată faptul că lipsa de încredere pe care o știm cu toții, lipsa de încredere a oamenilor în autorități, în politicieni, în instituțiile statului este uriașă. Și direcția în care mergem este una foarte greșită. Instituțiile statului, autoritățile ar trebui să lucreze în beneficiul cetățenilor și atunci când lucrul ăsta nu se întâmplă, ar trebui să există intervenția celorlalte instituții ale statului care să regleze lucrurile. Din păcate, tot ceea ce se întâmplă cu Antold este o complicitate generalizată a tuturor instituțiilor statului. Și chestia asta, la un moment dat, ne va costa foarte mult. Treaba asta trebuie să fie conștientizată și cumva trebuie să oprim lucrurile astea. N-a zis nimeni să oprim festivalul sau să plece festivalul din Cluj, ci să găsim, prin dialog și prin respect, formele prin care festivalul ăsta să continue să se întâmple, dar într-o formă de respect față de lege, față de cetățeni, față de oameni, față de drepturile lor fundamentale la aer curat, la liniște, la somn, la odihnă, la timpul lor liber. Treaba asta trebuie înțeleasă, iar cel care este pus în fruntea urbei ar trebui să conștientizeze că reprezintă interesele acestor oameni care îi plătesc salariu, nu ale acestor băiețași care fac foarte mulți bani, care nu rămân în România și care de la an au un discurs tot mai arogant, tot mai agresiv și încurajează o propagandă prin care mereu se răspunde vocilor critice că sunteți niște boșorogi, sunteți niște demodați, sunteți niște, nu știu cum să mai spun, niște țărani.
care nu înțelegeți progresul. Asta nu e progres, asta este regres. Dauna care acest festival dă instituțiilor democratice și dă însăși idei de democrație locală. Pentru că sunt zeci, sute de cazuri documentate în care cetățeni cheamă poliția locală, DSP-ul, pe cine mai cheamă, gardă de mediu, oamenii telefonează aiurea, nu mai suport, veniți, faceți ceva și instituțiile vin și nu fac nimic. Această atitudine care deja s-a făcut, această atitudine care deja este cronică și de care tot orașul știe, șubrezește încrederea cetățeanului în instituție și creează ideea și alimentează ideea și susține ideea că la Cluj autoritățile sunt pe o mână cu cei care fac festivalul, mușamalizează cazurile, nu-i pasă de cetățean. Și faptul că festivalul se generează în fiecare an din ce în ce mai mare, cu din ce în ce mai multe scandaluri, cu din ce în ce mai mult deranj, nu face decât să instaureze și să confirme pentru cetățean ideea că democrația locală nu-i chiar ce trebuie. Că este julită, că este batjocorită de însăși autoritățile care ar trebui să o garanteze. Deja la venirea festivalului, oamenii înceapă să posteze meme, încep să se întrebe tu unde pleci din Antold, din Cluj. Este trist. Și cred că cel mai trist este că administrația orașului nu pare să sesizeze că de dragul unui boost de PR pe care festivalul cu siguranță îi dă orașului, de fapt dau daună serioasă comunității, ideii de comunitate, încrederii comunității în administrație, încrederii comunității în ceea ce chemăm democrația locală. Se întâmplă ca pe grupul Clujul Civic să predomine vag persoanele care sunt mai mult pe redistribuire colectivă decât pe acumulare privată și ca atare de obicei argumentația se înclină spre a produce mai mult argument în favoarea redistribuirii colective. Și astfel iese o tentă de obicei negativă. Dar problema rămâne, generic vorbind, ce este mai important? Acumularea privată sau redistribuirea colectivă? Pe lume există o grămadă de festivaluri ca și Antold. Aceste festivaluri, general vorbind, nu produc atât deranj comunității peste care se construiesc. Acest lucru la Cluj ar fi posibil. Festivalul, acum, când o să-și organizeze peste a 10-a ediție, este deja suficient de cunoscut ca să nu ia niciun damage, să nu îi producă pagubă faptul că se mută în afara orașului. Iar eu, personal, sugerez ca acest lucru să se întâmple. Argumentele deja le-am enumerat mai înainte, beneficiul rămâne, deranjul în mare parte dispare. Nu înțeleg, în fiecare an au fost petiții pentru asta, aproape în fiecare an au fost petiții pe tema asta. Administrația locală mereu a fost perfect surdă la aceste argumente și nu înțeleg și nu pot să-mi explic altfel decât că administrației, din punct de vedere politic și PR-istic, de fapt îi convine, poate inclusiv material, ca acest festival să rămână în oraș și să-i producă an de an pagubă socială cetățenilor, idei de democrație și practicii democrației locale. E regretabil. Anul acesta am avut la primărie 12 apeluri. De la 300-500 câte aveam în primele ediții, o doamnă mi-a spus așa, m-ați convins că merită acest festival pentru că mi-ați adus nepotul meu din Canada, care de 20 de ani n-a fost la Cluj, n-a fost acasă, dar vine pentru acest festival să mă vadă și pe mine să fie acasă. Apar și alte acuzații grave la adresa organizatorilor Antolde, dar și autorităților locale din Cluj, după ce un incendiu a izbucnit pe scenă în timpul festivalului din cauza artificiilor, iar căile de ieșire de pe Cluj Arena au fost blocate de participanții panicați. Din fericire, incendiul a fost lichidat înainte să producă o tragedie. Noi vorbim aici de al treilea incident de acest gen. Acum 4 ani, într-o zi de joi, a luat foc scena, nu s-a spus nimic, atunci s-a mușamalizat. Joi
a luat foc scena la 1:30 și vineri, înainte de Imagine Dragons, a mai luat odată foc scena de la Artificii. Emil Bog le-a cerut organizatorilor Antold să fie mai atenți când își aleg artiștii invitați. L-a certat și pe controversatul Gheboasă. Nu a amintit nimic însă despre acuzațiile potrivit cărora i-ar fi favorizat pe organizatorii Antold de nenumărate ori pe banii clujenilor. Antold este și pentru politicieni. Crema liberală de la Cluj a dansat pe muzică electronică. Primarul Emil Boc nu a ratat nicio seară a ediției de anul acesta. Sâmbătă a fost la scena principală. În tricou și cu bandană la mână, Boc s-a eliberat de-a dreptul de funcții. În dreapta lui a stat ministrul de interne, Lucian Bode. Bun, despre Antold, cred că este un festival unde merită să recunoaștem eforturile puse de organizatori de a aduce Clujul pe harta orașelor cu festivaluri de interes major. Acum, bineînțeles, festivalul a început de undeva fiind mai micuț, a tot crescut în ceea ce este Antold astăzi și este admirabil. Dar, în același timp, consider că un festival major trebuie să aibă grijă și de cetățenii din jurul lui sau de locuitorii acestui oraș. Și nu voi spune că mă deranjează neapărat traficul sau că parcul se închide pe timp de o lună înainte de festival și după festival, dar voi menționa că zgomotul și programul acestui festival nu este deloc adecvat pentru locuitorii acestui oraș. Vorbim totuși de singurul parc central al Clujului, da, în inima Clujului, care este, unul la mână, un domeniu public și doi la mână, chiar este sufletul orașului, în special pe timp de vară. Fiind centrat în mijlocul orașului, clar zgomotul se răsfrânge asupra aproape întregului oraș, aș putea să spun, și nu mă feresc să zic asta, deoarece țin minte perfect că la o ediție, încă locuiam în Florești, momentan locuiesc în Cluj, auzeam din Florești basul de la Cluj Arena, ceea ce chiar cred că nu este un nivel optim de zgomot. Între timp, într-adevăr, lucrurile astea s-au mai rezolvat în sensul în care în Florești nu se mai aude, dar se aude în o grămadă din cartierele Clujului și nu vreau să fiu ipocrită, am participat și eu la destul de multe ediții Antold, dar nu puteam să concep nivelul de, nu știu, zgomot care se aude în Zorilor, în cartierul Zorilor, în cartierul Gheorgheni, în cartierul Grigorescu. Deci, acum că stau aici, îmi dau seama că este extrem, extrem de deranjant. Și de aceea sunt și eu, mă număr printre clujenii care pleacă de acasă atunci când are loc acest festival. Pe lângă nivelul de zgomot, cred că ar trebui să discutăm puțin despre reguli și respect. Reguli care sunt cumva păstrate și de alte festivaluri internaționale. Și mă refer la Szeged, mă refer la Tomorrowland, da? Care până la urmă au fost niște exemple. Tomorrowland nu are loc în mijlocul unui oraș mare, are loc la periferie și cu toate acestea, la ora 11, main stage-ul este închis, mai rămân niște scene mici adiacente, dar unde nivelul de zgomot este clar redus pentru a nu deranja locuitorii satului practic în care are loc. Cred că și la Antold am putea găsi soluții. Dacă vrem să păstrăm festivalul în inima orașului, cred că ar trebui să începem să ne gândim la soluții. De exemplu, cum ar fi ca toate reprezentațiile de pe BT Arena, da, unde este generarea de zgomot cea mai mare, să se mute în polivalentă, unde deja ar fi un buffer. Cum ar fi dacă scenele acelea mici ar avea poate un nivel de zgomot mai redus, ca să nu deranjăm Spitalul de Copii, care este un spital major în Cluj și care este fix peste drum de Antold. Cum ar fi să nu mai deranjăm pacienții de la Maxilofaciale, care este un spital care este tot în vecinătatea acestui festival. Deci cred că ar trebui să începem să ne gândim la soluții. Da, nu putem să blamăm, vai, Antoldul ne strică Clujul, pentru că, da, înțelegem, este vorba despre bani până la urmă. Toată lumea zice că aduce foarte mulți bani comunității, dar hai să ne uităm cum putem să facem acest festival mai bun și pentru cetățenii și locuitorii acestui oraș. Chiar consider că un line-up corect
ceva impresionant se poate întâmpla și în afara orașului, dacă dorim, și prietenii de la Electric Castle ne demonstrează asta an de an. Și cred că dacă găsim un echilibru, fie ținem cumva festivalul în oraș și hai că acum închidem ochii, da, cu traficul, pentru că oricum traficul este infernal în acest oraș, indiferent că e Antoldu sau nu e Antoldu, dacă reușim să nu mai migrăm și să nu ne mai mutăm din oraș vara, când să ne înțelegem, peste tot prețurile sunt umflate pentru că este peak season, da? În luna august toată lumea plătește suprapreț oriunde ne-am duce, doar ca să putem dormi. Deci asta cred că ar trebui să fie rezolvată. Există două soluții. Fie mutăm festivalul într-un loc în care să nu deranjeze așa de tare, fie îl păstrăm aici, dar găsim alte soluții referitoare la zgomot, decibeli, cum punem artiștii, la ce ore, pe ce scene și așa mai departe. Treabă bună pentru toți, dar pentru mulți e doar necaz. O lună înainte, una după, spațiu verde e răpit. Garduri puse, semn de stop, orașul parcă interzis. În urme de zgomot depășite.